Hai să vedem poezii de-a lui Vadim. N-am citit nicio poezie de-a lui ăla. Ia hai să vedem. Deci băgăm pe Google, o fi băgat și ăsta pe internet, a băgat. Așa, Google. Dar să nu mă ia cu cele mai frumoase poezii, că-mi bag pula. Deci, Corneliu Vadim Tudor. Pâc. O, dracu, e doctor. Ia uite, îi caută pula. Că nu mă interesează. Poezii, bă. Poezii comuniste. Deci, hai să facem Caterinca de Vadim. Adio, fratele meu geamă, tristă duminică trăim, un bun, un drag, fără seamă, n-avea comică trăim. Adio, forța naturii, te-au pus pigmei la pământ, complot în bubeișa lui și te-a hărțit până la mormânt. Curând vor răsuna colinde, curcăți nu va veni și candelele se vor aprinde pentru Iisus, cum te-ai rămâne. Ca un gol, mamă, e tare. E tare. E tare. Oi, s-a născut la București. Păi, dau votul, dar unde pula mea să dă votul? Uite. Votează cui? Votează. Cât?